Ne aflăm în centrul istoric al municipiului Piatra Neamț, conținând vechi titorii mușatine, dar și 3 muzee de artă, etnografic și Cucuteni. Muzeul de artă neolitică Cucuteni a fost înființat în anul 2005 în această clădire monument istoric, fost sediu bancar. Exponatele sunt distribuite pe 3 nivele, la care se adaugă seiful de la subsol. Clădirea mai adăpostește Centrul Internațional de Cercetare a Culturii Cucuteni și un laborator de restaurare-conservare. Facem turul sălii de la parter și povestim despre civilizația neolitică Cucuteni. Cucuteni este cea mai importantă civilizație preistorică europeană și cea mai spectaculoasă. Urmele acestei civilizații au fost identificate inițial în 1884 în satul Cucuteni, județul Iași, România, apoi în 1897 în satul Tripolie, lângă Kiev, Ucraina, cultura primind numele de Cucuteni Tripolie. Ulterior au fost identificate mii de site-uri acoperind o suprafață de circa 350.000 de km², orientată nord-est-sud-vest între Kiev și Brașov, pe teritoriul Moldovei, Republicii Moldova și Ucrainei. Vechimea acestei civilizații acoperă circa 1500 de ani, în intervalul 5000-3500 înaintea noastre, dar diversi autori extind mult intervalul. Civilizația Cucuteni este atribuită neoliticului, epocă de tranziție în istoria omenirii între epoca neolitică și epoca bronzului, caracterizată prin apariția uneltelor de cupru alături de uneltele de piatră consacrate. Este o civilizație uluitoare, dar incomplet cunoscută. Videoclipul, ca spațiu și sens, nu poate acoperi detaliile civilizației cucuteniene, ci încearcă să prezinte o parte din frumusețea șocantă prin vizionarea acestor piese incluse în categoria tezaur a Patrimoniului Cultural Național Românesc. Tematica exponatelor de la parter este arta decorativă. Se remarcă 4 categorii de vase, cu destinație probabil cultică: vasele coroană, vasele binoclu, vasele horă și vasele cu suport și colonete. Moda cucuteniană și moda modernă. Culturile neolitice din sud-estul Europei. Principalele site-uri cucuteniene. Vechimea și etapele dezvoltării culturii cucuteniene. Vas coroană 4750-4600 înaintea noastre. Sus, crater. Jos, vas suport cu colonete 4500-4350 înaintea noastre. Vase bitronconice 4500-4350 înaintea noastre. Cupă cu picior 4500-4350 înaintea noastre. Cupă cu picior 4500-4350 înaintea noastre. Cupe bitronconice, amfore, castroane 3800-3600 înaintea noastre. Cupă cu picior 4500-4350 înaintea noastre. Vas binoclu 4350-4200 înaintea noastre. Fructieră 4350-4200 înaintea noastre. Vas de cult 4750-4600 înaintea noastre. Fructieră 4350-4200 înaintea noastre. Amforă cu capac 3800-3000 înaintea noastre. Vas cu suport și coloană 4350-4200 înaintea noastre. Vas suport 4500-4350 înaintea noastre. Arta culturii Cucuteni. Amforă 3800-3600 înaintea noastre. Vas binoclu 3800-3600 înaintea noastre. Amforă 3800-3600 înaintea noastre. Vase, amfore, castroane 3800-3600 înaintea noastre. 2 cratere
3800-3600 înaintea erei noastre. Strachină, 3700-3500 înaintea erei noastre, amforă, 3800-3600 înaintea erei noastre, vase ceramică, vase bitronconice, 3800-3600 înaintea erei noastre, fructieră, 3700-3500 înaintea erei noastre, crater, 3700-3500 înaintea erei noastre, amforă cu capac, 3800-3600 înaintea erei noastre, vas lobat, 4000-3800 înaintea erei noastre. Urcăm în sala de la primul etaj, dedicat în special artei figurative cucuteniene. Cucutenienii practicau o religie agrară dominată de arhetipul Marii Zeițe, divinitatea fertilității și fecundității. În schimb, zeitatea masculină pare să aibă o mai mică importanță. Statuetă feminină, gânditorul de la Târpești, matroana cu embrioni. Statuetă masculină, Precucuteni 2. Complex de cult Sfânta Familie, Precucuteni 2. Idol coloană, Precucuteni 3. Statuetă masculină, Precucuteni 1. Banchetă, Precucuteni 3. Tron, Precucuteni 3. Statuete feminine, Cucuteni A3. Inițial, în Cucuteni A, statuetele feminine au avut sânii, fesele, abdomenul redat exagerat, ulterior, în Cucuteni AB și B, fiind mai zvelte. 3 polonice, Cucuteni A2 și A3. 2 discuri ornamentale, Cucuteni A2, 4 pintadere, Cucuteni A2, 2 idoli în violon, Cucuteni A3 și Precucuteni. Vas horă, hora de la Frumușica, 4500-4350 înaintea erei noastre. 2 vase antropomorfe, Cucuteni A2 și A3. 2 statuete feminine, Cucuteni B1. Polonic antropomorfizat, Cucuteni A2, statuetă masculină, Cucuteni B1. Vas antropomorf, Cucuteni A3. Bucranii, motive ornamentale reprezentând un cap de bou împodobit cu ghirlande de flori, panglici, etc. 4600-3500 înaintea erei noastre. Panou dedicat doctorului Gheorghe Dumitroaia, 1949-2016, arheolog, istoric, director manager al Complexului Muzeal Județean Neamț. Complex de cult, Cucuteni B1, 3800-3600 înaintea erei noastre. Complexele de cult pot conține piese diferite, toate fiind găsite în același loc. Complexul de cult, Soborul Zeițelor, Precucuteni 2, 4900-4750 înaintea erei noastre, descoperit în 1981 la 4,15 metri adâncime în site-ul pluristratificat de Aloghindaru de la Poduri. Conține 21 statuete feminine, 13 tronuri și alte 2 obiecte folosite în ceremonii ritualice, capodoperă a artei preistorice europene. Complex de cult, Cucuteni AB2, 4000-3800 înaintea erei noastre. Figurinele ceramice umane sunt abundente și caracterizează site-urile cucuteniene. Se presupune că sunt artefacte religioase, dar semnificația și modul cum erau folosite sunt încă necunoscute. Complex de cult, Cucuteni AB2, 4000-3800 înaintea erei noastre. Absența statuetelor de sclavi ar indica o civilizație egalitară și pacifistă. Statuetă care, după părerea mea, ar putea sta și într-o galerie actuală de artă modernă. 2 statuete feminine, Cucuteni B1. 2 machete de sanctuar, Precucuteni 3. Vas antropomorfizat, Cucuteni B1, amforetă, Cucuteni AB2. Amforă, Cucuteni B1. Două mese altar,
Cucuteni AB1 și Precucuteni 3. Bucraniu, Cucuteni A2. Crater, vas antic mare cu gura largă și cu două mânere care servea la masă pentru amestecarea vinului cu apă. Cucuteni B2, 3700-3500 înaintea noastre. Figurină ornitomorfă, Cucuteni A2. Vas ornitomorfizat, Precucuteni 3. Două figurine ornitomorfe, Cucuteni A2. Lingură ornitomorfizată, Precucuteni 3. Vas ornitomorfizat, Cucuteni A2. 3 figurine ornitomorfe, Cucuteni A2. 4 figurine zoomorfe, Cucuteni A2, A3 și B1. Vas zoomorfizat, Precucuteni 3, vas zoomorf, Cucuteni AB2, cupă bitronconică, Cucuteni B1. Trei figurine zoomorfe, Precucuteni 3 și Cucuteni B1. Vas zoomorfic, Cucuteni A3. 4 vase riton zoomorfice, Precucuteni 3 și Cucuteni A3. La al doilea etaj, planșele și exponatele sunt dedicate în special muncii de teren, șantiere arheologice, acelei de laborator și reconstituirilor. Vedem fotografii ale unor importante site-uri arheologice în diferite etape de cercetare. Cercetările arheologice au evidențiat o civilizație înfloritoare, stabilă, preocupată de organizarea teritoriului, cu îndeletniciri cotidiene și cu o viață spirituală deosebit de complexă. Cucutenienii sunt maestri ai ceramicii prin calitatea pastei, a pigmenților, a arderii, cu un deosebit rafinament al formelor și decorațiilor. Foto, Lutăria de la Trăian, dealul Fântânilor. 3 capace, Precucuteni 5000-4600 înaintea erei noastre. 3 vase tronconice, Precucuteni 5000-4600 înaintea erei noastre. 2 vase bitronconice și 2 vase mici tip Ascos, Precucuteni 5000-4600 înaintea erei noastre. Fructieră, capac și 2 vase bitronconice, Precucuteni 5000-4600 înaintea erei noastre. Tehnica modelării manuale a unui vas cucutenian. Complexul de cult soboruzeiților văzut deja. Reconstituirea unor dispozitive rotative folosite la modelarea vaselor. Complex de cult Cucuteni B1 3800-3600 înaintea erei noastre. 3 vase bitronconice Cucuteni A 4600-4100 înaintea erei noastre. Vas bitronconic, vas suport și vas rectangular, Cucuteni A 4600-4100 înaintea erei noastre. Reconstituirea unui complex de cult, posibil a unei gropi de cult cu ofrande. Statuetele antropomorfe de cult sunt amplasate în interiorul unui vas mai mare. Problema cultului morților este o mare problemă, deoarece nu s-a descoperit nicio necropolă cucuteniană. În schimb, 90% din miile de așezări identificate au fost distruse prin foc, fără a putea preciza dacă accidental sau intenționat. Vas bitronconic și 2 capace, Cucuteni A 4600-4100 înaintea erei noastre. Două strachine și un castron, Cucuteni A 4600-4100 înaintea erei noastre. Reconstituirea unor ateliere de prelucrat și ars ceramica. Reconstituirea unor cuptoare de ars ceramica. Complex de cult Cucuteni AB2 4000-3800 înaintea erei noastre. Reconstituirea unor dispozitive rotative și a unui atelier de confecționare a ceramicii. Un vas bitronconic și un crater, Cucuteni AB 4100-3800 înaintea erei noastre.
o amforă și o fructieră, Cucuteni AB 4100-3800 înaintea erei noastre. 4 cupe, Cucuteni AB 4100-3800 înaintea erei noastre. 2 amforete, Cucuteni AB 4100-3800 înaintea erei noastre. Vase fragmentare din exteriorul, sus, și interiorul, jos, a unei locuințe. Vase fragmentare din interiorul unei construcții. Etapele restaurării unui vas Cucuteni 2. Ceașcă, crater și castron, Cucuteni B2 3700-3500 înaintea erei noastre. Vas bitronconic și crater, Cucuteni B2 3700-3500 înaintea erei noastre. Un salut de bun rămas uimitoarei arte cucuteniene din Subcarpații Moldovei.